facem noi astăzi? Mergem la emisiune. La ce emisiune? La Teo Show. Da. Vai de capul tău. Vai de capul meu. Este pe filmare, da. Vai de capul meu. Vai de capul meu. E pe filmare și era așa emoționat. Dacă e 8 ani, a așteptat să-i aducem o frățioară, cum zicea el. Sârbu Family se numește și pe Instagram, suntem peste tot. Doar că Peste Sârbu tot, nu Family scăpați s-a de lansat astăzi, așa-i? noi. Da, astăzi s-a lansat la ora 3. Vai de capul meu! Ia uite cum cheamă ei bunicile, vezi? Ai văzut fața lui Dan? Vezi, vezi, vezi? Fericirea poartă numele tău, numele tău, tatuat în inima mea. Tadam, tadam, tadam. Ia, Trăiască, cine să trăiască. Dragii mei, bine ați venit! Grupa Baby 1, alături de Miss Corina și Miss Maria. Ăsta nu-i slime, mami. Eu fac o ciobă. O ciobă faci, da? Le-am încurcat. Hai, fă plăcintă, mami, fă plăcintă. Zic că să-i dai și el. Ia, transmiteți Anastasiei salutări. Anastasia, noi facem Anastasia la orchestră acum, da? Slăbiți! Uită-te la mine. Eu pot să scrii pe aici. Doamne! O, Doamne! Poți să și te rog tu prima care pune un loc. Da, mami, o să fie. David, și tu unul. Am pus noi. Mami, la cineva în afară de mine. Că le pun piesele drăguțe. Dar pune-le și pe la... Ce faci tu, David, acolo? De ce nu merge? Nu merge? Trebuie să fie uniform cu partea asta a ei. Au plecat la vânătoare, dom, dom, să înălțăm, să pâneze că prin mare, dom, dom, să înălțăm, să înălțăm. Ce cauți? Ce frumos e! Cine e cea mai frumoasă balerina? Balerioara sus! 6, 7, 8, 9. Sunt deștept. Ești deștept? Da. De ce? Pentru că toți sunt deștept. Pentru că știi să numeri? Eu să nu merg. O să
Hai te rog. Ți-am luat un zâmbet. Mai vreau unul. N-am reușit să-l filmez. Hei, dragilor, suntem în drum spre Antena Stars. Ne ducem să ne vizităm prietenii și să filmăm ceva drăguț de Crăciun. Eva! Anastasia! Hei, moșu! Eva, David, unde te duci? Aoleu! Pentru cele mașinuțe de la jucării. Cum te cheamă și câți ani? Nu-i dă seama, Andrei. 2. 2. Și cum te cheamă? David Nicolaș. Aha, deci acolo s-a dus la Bărbine. Ăsta-i moșul? Da, stai că se acolo un cadou. Stai că îți aduce el cadou. E, lasă-l, nu-i cadou acolo, așa de greu. Dăniuța fuge! Nimeni nu ajunge! Nu, David! Hai, bunica! Unde mergem, dragilor? Haide, haide! Mergem la Nana? Da. Eu. Salut! Te simți frumos? Da. Hei, primiți cuculindu! Normal! Ce prințesă frumoasă am! Dom, dom, să înălțăm! Dom, dom, să înălțăm. Am plecat să colindăm. Dom, dom, să înălțăm. La mulți ani! La mulți ani! Doamne, ce Prințese! frumusețe am eu! Mulțumesc! Ia vezi, ce mai ai acolo? Și tu ai. Și eu am. Super. Bani. Cu drag, moșu! Hai să-i facem ochișori? Da, da, ochișorii și gura. Ochișorii și gura. Eva, război! Bunica! Clavura, concentrare. Așa punem mânuța pe nas? Promit! Să-i spun? Punem mânuța pe nas! Spun te rog frumos! Cer ceva. Hai! Vreau o mașinuță mare. De care? De Lamborghini. Spune moș! Lamborghini a zis! Lamborghini? Ce gusturi! Vreau Lamborghini cu volan, cu alumini, cu botoane și cu toane. Și o fată în el. Blondă de dor. Eu stau în mașină. Ha, vă rog frumos, deci fără fete. Dar doar marți, miercuri și vineri, luni și joi merg la școala de muzică. Și atunci și cu tot felul de mâncare de pește. Mami, te iubim. Oh, Doamne! Doamne, ferește! Ce asta? Vai de cap! Cadou! La Moș Crăciun! De ce? A venit moșul! Vai de mine! Stai... Ai costum de Spider. Și cu patrulă de lușă! Hai să ne îmbrăcăm cu Moș Crăciun! Hai, da. David e Superman. Vai, David. Nu vine să cred! Eva, îmi dai nisipul tău chinetic dacă te plătesc? Opa! Ia, uite ce-am primit eu! Eu am mai primit niște pantalonași. Wow, ce drăguț, Anastasia. Sunt foarte drăguțe haine, dar nu știu să pur ce rog. De fapt, Wow, uitați ce-a primit David. David, uai! Ce e ăla? așa, mami. Hei, îți place? Da,
Ești fericit? Câte sunt? Care de jos? N-am mai văzut așa ceva. Am un papion! Ok, cățica de la filmări. Ia uite, mami, ce frumoasă e. Ăla de schi? Ba da. Moșul mi-a adus reclame. Ce Eva! Ce ți-a spus? De schi. Wow! Nu, ce moș generos, da? Uite ce faci, te rog. Aoleu, ăsta-s hăști. Wow! Nu cred! Auci! Ce sunt? Ce comode sunt! Wow! Schiuri! Ador! Ești frumos! Lego-ul! Mersi, moșule! Ce mai ai și acolo? Te rog. Barbie și cățeluși! Yay! Cine e aici? Cine e acolo? Îmburtică, cine e îmburtică? Nu merge. Stai un pic! Cred că nu e cap. Așteaptă. La o chestie, dar nu merge. Ia uite! Așteptăm musafirii de Crăciun, da, mami? Da. Ești pregătită? Musafirii de Crăciun. Da, sunt pregătită. Uite ce minunății, mami, tu ești Nu, un minune. și bunicuțe. Și bunica și Au fost mami. minunate și ele. Facem un vlog cu toate bunătățile astea, cum se prepara. Oh, Doamne! Ar fi un vlog extrem de lung. Păi, Cam de facem vreo 2-3 zile de mai muncă mai multe episoade. și după care 5 minute de mâncare. Dom, să înălțăm veșmânt frumos Domnului, dom, să înălțăm la anul și la mulți ani! Crăciun fericit! Felicitări! Îmi place foarte mult când casa e așa plină de oaspeți dragi, de oameni Cel mai dragi. frumos, așa. Stai așa. Deci, foc de not, toți în alb. Deci că m-ați înțeles? Gașca numărul 2. Salut! Și eu în alb, poftim? Da! Stinge luminile? Da. Stinge lumina! Asta nu e adevărat. Uite unul colorat. Are 4 aripioare. Parcă ar fi de catifea. Și zburând din floare în floare până la căsuța mea. Hai să-l prind. Mă gândesc și o mână în timp. Dar pe loc mă răzgândesc. Pentru ce să-l necăjesc? Ia bicanu, fani, fanu e. Yeah. Do fani, nani, nana e. Poți să stai în panier în piele goală. Vara, în afară sunt 40 de grade, la umbră, și te dai cu cremă sărară ca să... Hai, încredem că nu se definește. Bravo, puiilor, bravo! Îmbrățișare de familie! Și 1, 2,